pregătiți credeți că sunteți pentru videoclipul de astăzi? Țin să vă contrazic pentru că avem un multimilionar obsedat care a scăpat de justiție ani buni la rând, mă refer la 10 de ani, și asta pentru că autorităților nu le-a păsat de ceea ce spun femeile. Salutare, fan Crime, azi zi de traumă, eu sunt Ceci și astăzi vorbim despre un psihopat, un criminal, un obsedat, ca de obicei, bineînțeles, pe acest canal. Așa că vă rog frumos, puneți mâncarea aia deoparte, nu se merită, mai ales la cazul de astăzi. Dar totuși, poftă bună dacă ești subscriber. Astăzi ne ducem în Japonia din nou și dacă ăsta este primul videoclip pe care îl vezi de la mine de pe canal, țin să te anunț că Japonia este țara în care am găsit cele mai teribile crime. Psihopatul despre care vorbim astăzi, numele lui este Joji Obara, s-a născut pe 10 august 1952 în Japonia. El s-a născut în Osaka, în această familie putred de bocată, mă refer la faptul că aveau milioane peste milioane de dolari. Tatălui, pe lângă faptul că avea foarte multe business-uri, era și implicat cu mafia japoneză, adică clanul Yakuza. Joji a crescut exact așa cum vă așteptați, foarte privilegiat la o școală privată, foarte fancy, lecții de vioară, pian, știți voi, rich people shit. La vârsta de 15 ani, Joji avea să meargă la această școală privată, era cea mai bună din Japonia și era în sudul orașului Tokyo. Faza este că el nu era în Tokyo, era în Osaka. Și el, bineînțeles că trebuia să se mute în Tokyo, dar părinții lui nu voiau să se mute acolo, așa că ce s-a decis tatălui? Să îi cumpere o vilă. La vârsta de 15 ani, cu staff, cu tot, menajeră, whatever, you name it. Practic, el se muta în această vilă la vârsta de 15 ani ca să meargă la acest liceu, iar la vârsta de 17 ani, tatălui a decedat și a moștenit toată averea. Până la 21 de ani a terminat facultatea de drept, vorbea foarte multe limbi, inclusiv engleza, și cam asta era și perioada în care el a devenit foarte complexat de cum arată. Avea 1,65 m înălțime, care dacă mă întrebați pe mine nu este prea scund, nu știu, am 1,50 m. Începea să poarte tălpici groși ca să fie mai înalt, s-a dus și a făcut operații estetice ca să arate mult mai bine și deși a făcut toate lucrurile astea, la un dat a luat și un tratament hormonal, tot se simțea extrem de complexat și îi era greu să atragă femei. Motiv pentru care nu avem nici prea multe poze cu el, pentru că nu stătea la poze, avem 3 poze în total cu omul ăsta. Anii trec, bineînțeles, călătorește, își cumpără foarte multe mașini, are diferite apartamente, investește în imobiliare, doar că economia Japoniei în anii 1990 s-a dus cam de răpă și cam asta este perioada în care el își pierde foarte mulți din bani, dar ajunge să rămână totuși cu câteva milioane, pentru că, ce să vedeți, are treabă cu mafia japoneză, clanul Yakuza, da. Haideți să vorbim totuși de cum a început acest psihopat să fie psihopat. În primul rând, Joji nu avea nicio treabă cu femeile și avea un jurnal în care scria cât de mult urăște femeile, cum le vede ca pe un obiect, și pe lângă treaba asta a dezvoltat un fetiș în care i-ar plăcea să întrețină relații intime cu femei inconștiente, femei leșinate, femei care dorm, femei care nu își pot da consimțământul. Și acum știu, foarte deranjant, doar că în Tokyo există hoteluri, acum nu știu dacă mai există, pe atunci existau hoteluri, existau diferite locuri unde puteai să mergi, plăteai o sumă mare de bani și întrețineai relații intime cu femei inconștiente. Femeile alea își dădeau consimțământul înainte, dar după luau ori o pastilă, ori se prefăceau că dormeau ca să întrețină aceste... Bine, ele nu întrețineau bărbați, întrețineau relații intime cu ele fiind inconștiente. Problema este că el nu are chiar atât de mulți bani în cont. Are bani, dar nu are atât de mulți bani în cont și s-a gândit, de ce să plătesc eu aceste hoteluri să întrețin relații cu aceste femei când eu pot să le las inconștiente, să întrețin relații cu ele și să nu plătesc niciun ban? A început să viziteze cluburi unde atrăgea femei pentru că se lăfăia cu banii lui și promitea acestor femei care ulterior ajungeau acasă la el, le promitea că le va cumpăra bijuterii, că le va da bani, că le va cumpăra telefoane scumpe și așa Joji a ajuns să facă atât de multe victime, mă refer la sute de victime, vă zic acum și câte mai exact, încât nici măcar nu știm identitatea a jumătate dintre ele. Prima lui victimă a scos-o frumos în oraș, au râs, au glumit, după care ea s-a dus acasă la Joji, nu se ducea la vila lui pe care i-a cumpărat-o taică-su atunci când avea 15 ani, se ducea la un apartament anume pe care îl avea el, îl deținea, ok? Era un apartament foarte frumos, lângă plajă, o priveliște minunată, s-a dus acasă la el, au râs, au glumit și de nicăieri această fată își pierde cunoștința pentru că, ce să vedeți, Joji i-a oferit un pahar de ceva, băutură, presupunem. Doar că această băutură avea înăuntru niște substanțe care aveau să lase această femeie inconștientă. Joji a profitat de corpul ei, după care dimineața când s-a trezit această femeie, Joji a scos ochii că a băut prea mult, este o alcoolică și că ar trebui să-i mulțumească că a avut grijă de ea toată noaptea. Așa că această femeie s-a ridicat frumos și a cerut scuze, a plecat acasă, neștiind măcar că a fost agresată intim. Și pentru că Joji a scăpat fără vreo consecință după ce a comis această crimă, bineînțeles că a
avut tupeu să facă din ce în ce mai multe victime, văzând cât de ușor poți să scapi basma curată. Vă zic de pe acum, vreți să știți câți ani la rând, ani pe care îi știm noi, s-ar putea să fie mai mult de atât, câți ani la rând confirmați a luat Joji și și-a bătut joc de femei? 15, 1, 5, un deceniu jumate. Multe dintre femeile care ajungeau pe mâna lui Joji, ba nu știau că au fost agresate, ba știau că au fost agresate, dar în momentul în care s-au dus la poliție, polițiștii erau ceva genul, dar tu ce ai căutat acasă la bărbatul ăsta? Sau pur și simplu nu îi interesa să stea să investigheze un milionar, pentru că în momentul în care ai atât de mulți bani ca omul ăsta, poți să scapi basma curată cu foarte multe lucruri. Și asta am confirmat efectiv în mai bine de jumătate din cazurile pe care le-am făcut pe canalul ăsta. După vreo 10 ani în care Joji și-a făcut damblaua, a stat și a vânat sute de femei, s-a cam plictisit și a zis, trebuie să schimbăm această rutină și să facem ceva mult mai interesant de atât. Așa că upgrade-ul lui consta în a face videoclipuri, în a filma aceste femei inconștiente, deci nu aveau nici cum să-și dea consimțământul pentru asta. A făcut o cameră în acel apartament, a pregătit această cameră. Imaginați-vă o combinație între 50 Shades of Grey și So. Dacă n-ați văzut niciuna din filmele astea, haideți să vă explic puțin. Era această cameră de tortură, făcută special ca să întrețină relații intime cu femeia acolo. Avea cărlige pe tavan, funii legate de acele cărlige și practic femeile veneau suspendate, legate de picioare pe tavan. Și când zic filmat, că voia să fac aceste videoclipuri, mă refer efectiv foarte profesionist. Avea lumini, nu cred că avea ring light-uri, lumini speciale pentru a filma. Avea cameră de filmat, cel mai probabil mai performantă decât asta care filmez eu acum. Un trepied, avea de toate, efectiv de toate. Și acum din nou, la vânătoare. Cluburi, femei, le aducem înapoi la mine la apartament, le las inconștiente și direct în camera de tortură. Legate de picioare, atârnate de tavan, inconștiente și ore bune în șir a profitat de corpurile lor. Când zic ore bune în șir, s-a descoperit că la un moment dat a stat 12 ore să își bată joc de una dintre victime. O să vă dau un mic spoiler, videoclipurile pe care le-au făcut s-au găsit. Haideți să vă trec printr-un videoclip. Nu pot să vi-l arăt, vă dați seama, nu pot să vi-l arăt, dar. În primul cadru era această femeie care intra în apartamentul lui pentru că da, avea și niște camere ascunse prin apartament. Era această femeie care părea că se simte bine, că este la un bărbat acasă, cu care s-a înțeles foarte bine și la un date și următorul cadru efectiv se tăia și era direct în camera de tortură cu această femeie dezbrăcată, legată de tavan și Joji, care apărea de nicăieri în cadru, dezbrăcat, în fundul gol și pe față avea o mască, ca masca lui Zoro. Ce om misterios, voi vă dați seama? Ore bune în șir ce putea să facă săracul, că femeile erau atârnate de tavan și 12 ore în șir trebuia să facă ceva și științific vorbind nu putea să stea 12 ore în continuu să profite de corpul acestei femei decât dacă lua niște pastile pe lângă sau dacă făcea alte lucruri sau se folosea de alte lucruri, cum ar veni un castravete. Și da, a fost la un moment dat un cadru în care a folosit un castravete. La un moment dat a folosit un obiect medical. Nu am reușit să descoperim ce obiect medical, dar noi presupunem că se referă la acel speculant vaginal, se numește, se folosește la testele Papa Nicolau, știți voi, la teste vaginale. Acel clește care se despică în două și arată ca un aparat de tortură. Dacă femeile cumva se trezeau în mijlocul acestor pedepse, nu este nicio problemă pentru că Joji avea pregătit această cârpă îmbibată în cloroform. Ne întoarcem la cloroform imediat, dar să vă mai zic ce mai era prin cameră. Avea două monitoare mari și late în timp ce făcea aceste videoclipuri, ok? Pe unul dintre monitoare erau în continuu filme 18+, iar pe celălalt monitor era un close-up de la una dintre camerele pe care le folosea în timp ce stătea cu aceste femei suspendate de tavan, dar era un close-up, o cameră și practic ceea ce făcea el era live pe unul dintre monitoare și el se entuziasma mai mult când în timp ce le făcea ce le făcea, se uita la el care făcea ce le făcea. Bineînțeles că avea și un jurnal în care scria despre fiecare victimă în parte. În felul ăsta, victima numărul 63, 1991, cloroform, sex, castravete. Efectiv scria a câta victimă este, în ce fel a adus-o acolo, ce a folosit pe ea și tot felul. După care mai avea și anii scriși, deci avea 1990, 13 victime, 1991, 31 de victime. După ce termina cu ele, femeile se trezeau, el se uita la ele frumos și le învinovățea că au băut prea mult sau că au consumat niște substanțe ilegale și că ar trebui să-i mulțumească că a avut grijă de ele toată noaptea. Foarte multe dintre ele se mai și trezeau în timp ce erau suspendate și din cauza că aceste femei au rămas inconștiente după ce au consumat aceste substanțe ilegale, începeau să vomite foarte, foarte mult și era foarte deranjant pentru Joji, vă dați seama, adică cum adică să stau eu și să strâng după tine că ai vomitat. Dar cea mai populară substanță
pe care o folosea el era cloroformul. Haideți să vă explic puțin ce este. Este practic această substanță extrem de toxică, dar pe vremuri se folosea pe post de anestezic. De ce nu se mai folosește pe post de anestezic? Pentru că este extrem de dăunător pentru corpul uman, mai ales pentru ficat. Și ce să vedeți, în cantități foarte mari poate provoca decesul. Inițial, victimele lui erau niște femei pe care le întâlnea la cluburi și aceste femei erau femei japoneze. Doar că el s-a plictisit, mai oameni buni, a zis, nu mai plac japonezele, eu cred că este timpul să îmi caut niște victime mai deosebite, un lucru pe care nu prea îl întâlnea atât de mult prin anii 1990. El căuta ca victimele lui să fie femei occidentale, să fie femei venite din America de Nord, din Australia, din Noua Zeelandă și să fie blonde. Dacă nu le găsește blonde, e ok și așa. Dacă ați văzut cazul Yuka Takaoka de la mine de pe canal, probabil știți de ceea ce urmează să vă zic, dar în Japonia există aceste cluburi, se numesc hostess clubs și acolo lucrează anumite gazde, poate să fie și bărbați, poate să fie și femei și tu plătești pentru o oră, 2-3 ca să te duci în acel club și la acel club această gazdă vine și îți ține companie. Flirtează cu tine, îți aprinde țigara, îți pune băutură în pahar. Practic asta este jobul lor, să fii gazdă. Și un alt lucru foarte important ca tu să lucrezi ca hostess, să lucrezi ca gazdă la aceste cluburi, era ca tu să ieși la cel puțin o întâlnire cu clienții, ca să aduci cât mai mulți clienți și plus erai plătit și mai mult dacă te duceai la aceste întâlniri. Întâlnirile astea se numesc dohan. E o chestie foarte populară în Japonia, până și în ziua de astăzi se practică aceste lucruri. Și ce să vedeți, la aceste cluburi, majoritatea femeilor care lucrau acolo erau femei care veneau din Occident, America, Australia, etc. Și așa ajungem în 1992. Georgie are 40 de ani. Când s-a apucat de această vânătoare de femei, avea vreo 27-28 și cam asta este perioada în care el o întâlnește pe această femeie de 21 de ani. Numele era Carita Ridgway. Ea s-a născut în Australia și a venit în Tokyo să lucreze ca gazdă, ca să își strângă niște bani pentru câteva luni după să se întoarcă înapoi în Australia și să își poată plăti cursul de actorie la care voia să meargă. A avut marele ghinion să îl întâlnească pe Georgie la acest club, s-a dus la un dohan cu el la această întâlnire, a ajuns acasă la el și exact aceeași soartă a avut ca celelalte victime. A ajuns în camera de tortură a lui Georgie, suspendată de tavan și cu acest psihopat care profită de corpul ei. Singura problemă este că Carita noastră se trezește în continuu. Efectiv își recapătă cunoștința din jumătate în jumătate de oră, iar Georgie are soluția perfectă să îi pună această cărpă cu cloroform peste față ca să o adoarmă la loc. Bine, să o adoarmă, să o lase inconștientă. După ce a terminat cu săraca femeie, Carita se trezește și începe să vomite atât de mult încât Georgie se panichează, o pune frumos în mașină, o duce la spital în momentul în care ajunge la recepție, își dă numele care și-a dat un nume fals, bineînțeles, a lăsat-o pe această fată și le-a spus oamenilor că a ieșit cu ea la un dohan și că acolo a mâncat fructe de mare și cel mai probabil Carita are o reacție alergică foarte gravă. Bineînțeles, Carita este dusă către camera de urgență, nu știau ce îi pot face ca să o readucă la normal. Părinții ei vin din Australia, după 2 zile a intrat în comă și după 2 săptămâni în care s-a zbătut ca să supraviețuiască, Carita își dă ultima suflare. Concluzia doctorilor, bineînțeles, nu aveau de unde să știe că s-a folosit cloroform pe această fată și au ajuns la concluzia că, Carita a murit de hepatită. Era o boală foarte comună în perioada aia. A fost văzut ca fiind o moarte accidentală și nimeni nu a fost suspectat, însă părinții aveau foarte multe suspiciuni și voiau să descopere cine era acest bărbat care a venit și a lăsat-o pe Carita la spital. Dar n-au trebuit să stea să caute foarte mult, pentru că Georgie i-a sunat și le-a spus: hei, eu sunt, nu știu ce nume fals le-a dat, dar le-a dat un nume fals, eu sunt ... Vreau să vă zic că îmi pare sincer rău pentru fiica dumneavoastră. Mi-a plăcut foarte mult de ea, am ieșit la mai multe date-uri cu această fată, era foarte, foarte frumoasă. Fac o mică paranteză, urma să fie ziua Caritei în 3 zile și Georgie a zis: pot să mă întâlnesc cu voi pentru că aveam ceva să-i dau Caritei. Așa că, bineînțeles, părinții se întâlnesc cu Georgie, neștiind că el este Georgie Yobara, știau alt nume, iar Georgie aduce 2 cutiuțe cu el. Într-una era un lănțișor și în celălalt era un inel cu diamant, un diamant adevărat, erau niște bijuterii foarte, foarte scumpe și a zis: hei, uitați aici, ăsta era cadoul pe care îl cumpărasem pentru Carita, pentru că urma să fie ziua ei de 22 de ani. Părinții, bineînțeles, că erau foarte suspicioși de acest bărbat, s-au dus la poliție, s-au dus la doctori, au încercat să facă din ce în ce mai multe teste și toată lumea a dat din numeri. Erau: băi, femeie, a fost un accident, a murit de hepatită, autoritățile, bineînțeles că nu aveau să investigheze un milionar și să nu mai zicem de faptul că, Carita lucra ca hostess, lucra ca gazdă și autoritățile aveau o foarte mare durere în fund când venea vorba de aceste gazde, pentru că ele se pun în aceste poziții, nu? Așa a scăpat Georgie pentru prima dată, nu ultima dată, cu uciderea a primei sale victime. 6 ani mai târziu, 1998,
Georgie, bineînțeles, a continuat să-și facă damblaua, doar că este arestat pentru prima dată după ce a intrat într-o baie publică a femeilor și a început să le filmeze, că erau pe WC, efectiv. Își băga telefonul pe desubt sau pe deasupra și încerca să le filmeze. A fost arestat, eliberat a doua zi, pentru că who cares că a stat omul ăsta să filmeze femei, că erau efectiv pe WC într-o baie publică. Bine, nu vă gândiți totuși, a fost acolo o consecință, o amendă de 70 de euro. Anii trec, bineînțeles, Georgie scapă în continuare, femeile tot continuă să ducă la poliție și polițiștii continuă să dea din numeri. Ajungem în anul 2000 și Georgie întâlnește o altă gazdă. Numele ei este Lucy Blackman. Lucy are 21 de ani și exact la fel ca prima lui victimă, a venit în Tokyo ca să câștige niște bani pentru câteva luni și după avea să se întoarcă înapoi în UK. Ea a venit în Tokyo cu prietena ei cea mai bună. Numele prietenei sale cel mai bune este Louise, ok? Lucy și Louise au venit acolo și bineînțeles că a venit momentul ca Lucy să iasă la un dohan. Cu cine altcineva dacă nu cu Georgie. Lucy se află în apartamentul lui, se bucură foarte mult de acest moment și la ora 7 îi dă un mesaj lui Louise să îi spună că este în drum spre casă. Are să ajungă înapoi în jumătate de oră. Trece jumătate de oră, trece o oră, trece o zi întreagă și Lucy încă nu s-a întors înapoi. Louise este foarte, foarte panicată, se duce la poliție și polițiștii sunt ceva de genul ok, lucrează ca gazdă, are 21 de ani, este femeie, s-a dus acasă la un bărbat, la un date, poate a rămas acolo peste noapte, poate nu mai vrea să se întoarcă înapoi acasă, nu știu, nu este problema noastră. De ce ai crede că e ceva rău, ceva care ar trebui investigat, faptul că fata asta nu s-a întors înapoi acasă? La 3 zile după dispariția lui Lucy, Louise primește un apel telefonic de la un bărbat misterios. Vorbea în engleză, dar avea accent japonez. Și acest bărbat îi spune lui Louise să înceteze să o caute pe prietena ei, pentru că Lucy s-a alăturat unui cult. Părinții lui Lucy vin în Tokyo, din UK. Mama și tatăl ei, doar că erau divorțați, trebuie să înțelegeți, nu erau în termeni prea buni, ok? Nu se înțelegeau. Au venit în Tokyo și încercau să se ducă la poliție. Hei, știți, fata noastră a dispărut. Au trecut vreo 2 săptămâni în punctul ăsta. Ajutați-ne. Și autoritățile sunt ok? Cu ei pasă? Tatăl ei a început o campanie întreagă, a început să apară pe la televizor, să pună postere peste tot. A început să o caute singur și abia după 3 săptămâni în care Lucy este de negăsit, autoritățile se cam mobilizează și încep să o caute. Tatăl ei angajează până și investigatori privați ca să încerce să o găsească pe fiica lui. Și își deschid un hotline unde oamenii pot suna în caz că au ceva dovezi sau au ceva informații și vor să rămână anonimi, pentru că foarte multe din gazele care au trecut prin mâinile lui Georgie nu voiau să se ducă la autorități pentru că s-au dus deja la autorități și aceste autorități au dat din numeri și efectiv nu voiau ca numele lor să fie făcut public. Așa că în momentul în care s-a deschis acest hotline și aceste femei puteau să sune într-un mod anonim și numele lor nu avea să fie făcut public, nu trebuiau să dea nicio altă informație, foarte mulți oameni au început să sune la acest hotline și când zic foarte, foarte mulți oameni, erau oameni care profitau de această ocazie, pentru că un caz de genul nu s-a văzut în Tokyo de foarte, foarte mult timp. La un moment dat, clanul Yakuza, mafia japoneză, a sunat la acest hotline și a spus așa: dragă Tim, numele lui era Tim, țin să o spun că eu fac parte din mafia și Lucy este cu noi și ca noi să o dăm pe fata ta înapoi, trebuie să ne dai câteva 10.000 de euro. Nu am putut să confirm câte mii de euro, dar erau 10.000 de euro, iar Tim, ca să-și recupereze fata, a căzut în plasă și le-a dat câteva 10.000 de euro. Și ce să vedeți, clanul Yakuza nu avea pe Lucy. Un alt lucru foarte interesant care s-a întâmplat în acest caz. Avem un producător de filme 18+, care a sunat la acest hotline și a zis: hei, un alt producător de filme 18+, care era rivalul lui, ok, el o are pe Lucy, asta este adresa lui, duceți-vă acolo și o veți găsi. Oamenii mei se duc acasă la acest producător de filme 18+, intră la el în casă și îl găsesc pe acest om cu o funie la gât, atârnat de tavan, era dezbrăcat în pielea goală și avea în gură propriile fecale. Pe pereți era plin de postere cu Lucy. Știți voi acel poster în care scrie missing, poza lui Lucy. Unde, Doamne iartă-mă, este? Haideți să vă explic puțin această situație. Nu este deloc amuzant. Aparent, acest bărbat ar fi avut un fetiș în care își mănâncă propriile fecale și ca să se excite mai mult, voia să se strângă de gât singur. Și pentru că era singur în acea cameră și nu avea pe nimeni care să îi pună mâinile la gât, s-a gândit să își lege o frânghie de gât, doar că nu s-ar fi gândit că ar rămâne de tot fără suflare. Și uite, așa a fost găsit cu
propriile fecale în gură. Acum, se speculează cum că rivalii lui, ceilalți producători de filme 18+, ar fi înscenat toată treaba asta și i-ar fi pus postere pe perete ca să îl facă pe el să pară vinovat de faptul că Lucy a dispărut. Este o teorie foarte bună, doar că nu putem niciodată să confirmăm ce s-a întâmplat cu adevărat acolo. Nu are prea multă legătură cu acest caz, pentru că acești producători de filme 18+ n-au nicio treabă cu această fată, pur și simplu au profitat de faptul că este o mare investigație în Tokyo și atât. Trecem peste, trec săptămâni bune la rând în punctul ăsta, trece cred că o lună de zile și din ce în ce mai multe gazde, din ce în ce mai multe femei ies în față să își spună experiența cu acest bărbat misterios, care cel mai probabil este suspectul numărul 1 în acest caz și ajung să facă un portret robot. Asta era singura lor dovadă, singurul lucru de care puteau să agațe autoritățile la o lună după dispariție. Câteva femei au reușit într-un final să aibă curajul să se ducă la autorități și să le spună că au mers în apartamentul acestui bărbat. S-au dus la apartament. Erau câteva dintre ele, ok? Erau vreo 4-5 femei. Toate 4-5 au zis: acesta este apartamentul. Aici am fost noi agresate o noapte întreagă. Autoritățile descoperă că apartamentul îi aparținea lui Joji Obara. Ei, o să vă frustreze foarte mult ce urmează să vă zic. Oricum, după 3 luni de zile, oamenii mei vor să-l aresteze pe Joji. Doar că sistemul din Japonia este puțin mai diferit. Oamenii mei nu arestează pe nimeni decât dacă au o dovadă concretă că au comis o crimă. Dar Joji își cumpărase o barcă, voia să fugă. Așa că, neavând de ales, îl arestează pe Joji după 3 luni de zile de la dispariția lui... După 3 luni de zile de la dispariția lui Lucy, în apartamentul lui găsesc 400 de filmulețe cu femei. În fiecare filmuleț era câte o femeie diferită. Bine zic filmulețe, erau filme. 4, 5, 6 ore. Un film de 4, 5, 6 ore pe care autoritățile trebuiau să le vizioneze secundă cu secundă, să încerce să identifice din victime și să vadă dacă o găsesc pe Lucy în aceste videoclipuri. Păi vă imaginați să lucrați ca polițist, să lucrați ca ofițer, ca investigator, whatever, să vină 400 de videoclipuri de 3, 4, 5, 6 ore fiecare, în care sunt femei efectiv torturate inconștiente, legate de tavan și să trebuiască să stați 2-3 săptămâni să vă uitați în continuu la ele. Cred că așa nebunii. Au găsit, bineînțeles, și acest jurnal în care el a dat detaliu cu detaliu despre aceste victime. Eu țin să vă spun, 400 au fost cele din jurnal, 400 au fost cele din videoclipuri. Dar dacă țineți minte, el nu a început din prima să facă videoclipuri. Deci cu siguranță sunt mult mai mult de 400. În acest jurnal, bineînțeles că numele Carita Ridgway a apărut și acolo avea cum a decedat această fată cu ajutorul cloroformului. În apartamentul lui găsesc fire de păr blonde și lungi, exact la fel cum era părul lui Lucy, dar asta nu era o dovadă incriminatorie pentru că Lucy lucra ca hostess. Bineînțeles că a fost la un dohan cu Joji. Joji a recunoscut lucrul ăsta. Da, ea a fost la mine, dar după a plecat acasă. Eu nu știu ce s-a mai întâmplat după. Autoritățile investigează în continuare. El stă lângă această plajă. Pe această plajă sunt mai multe peșteri mititele, unde adolescenții se duc să bea ceva, să fumeze ceva, știți voi, și oamenii mei au investigat absolut tot ceea ce au putut. La el în apartament, în afară de videoclipuri și notițe, nu au găsit absolut nimic. Îl pot ține în arest, pentru că acum este confirmat că el este cel care a lăsat-o pe Carita fără suflare. Este confirmat că el a profitat de 400 de femei. Este în arest, dar unde este Lucy? 4 luni mai târziu. Adică după 7 luni de când Lucy a dispărut. Încă nu au găsit-o până pe 9 februarie 2001, când autoritățile se gândesc să mai investigheze încă o dată împrejurimile și se duc în această peșteră, unde și acum 4 luni era această cadă random abandonată, doar că acum 4 luni nu s-au gândit să verifice sub cadă. Erau niște bucăți de ciment, niște cuburi de ciment și niște pungi de plastic. Deschid aceste pungi de plastic, o mână într-una, un picior într-alta, iar aceste cuburi de ciment aveau înăuntru capul lui Lucy. Efectiv, un cub de ciment înăuntru un craniu. Pentru că au trecut atâtea luni de când această fată a dispărut. Erau într-un stagiu atât de avansat de putrefacție, încât nici măcar nu puteau să realizeze dacă aia este o femeie, dacă este un bărbat, dacă este Lucy sau nu, dar într-un final s-a dovedit că era Lucy a noastră. Au trebuit să spargă acest cub de ciment. Dacă autoritățile își făceau treaba cu 4 luni în urmă, poate reușeau să găsească care a fost cauza morții, dar nu s-a găsit absolut niciodată, pentru că era într-un stagiu atât de avansat de putrefacție. Sistemul judiciar din Japonia este puțin mai complicat, pentru că, cum v-am spus, autoritățile nu arestează pe nimeni până nu au destule dovezi incriminatorii și după ce au atât de multe dovezi incriminatorii, de obicei criminalii recunosc. 99% din crime sunt recunoscute de criminali. Acel 1% este o excepție foarte mare și pentru că este o excepție atât de mare, în Japonia se face un proces pe lună, ca să nu cheltuiască prea multe taxe ale oamenilor, știți voi, și practic un
proces pe lună, este extrem de puțin, doar că Georgie a fost arestat în momentul în care nu aveau destule dovezi incriminatorii împotriva lui. Un proces pe lună a durat 72 de zile, adică 6 ani. 6 ani a durat procesul ca acest om să fie judecat, să primească o pedeapsă. Nu poți să-mi imaginezi ce era în sufletul acestor oameni, fata lor care a dispărut 7 luni de zile. Părinții lui Carita, care săracii, erau foarte suspicioși că ceva s-a întâmplat cu ea, dar au fost mințiți, bine, nu chiar au fost mințiți, au fost duși în eroare de doctor și de restul că fata lor a murit de hepatită, când ea de fapt a fost intoxicată cu cloroform. Într-un final s-a descoperit că Georgie, după câteva zile după dispariția lui Lucy, s-a dus la magazin să cumpere un fierăstrău, ciment, obiecte ascuțite și un cort. În următoarele zile părea foarte, foarte suspicios, făcea foarte mult zgomot și vecinii lui au sunat poliția să facă plângere că acest om face foarte, foarte mult zgomot, că era un apartament, nu era la vila lui, era la acel apartament de lângă plajă. Autoritățile i-au bătut la ușă. La 3-4 zile după ce Lucy a dispărut, autoritățile i-au bătut la ușă și autoritățile îl văd pe Georgie. Părea destul de suspicios, era extrem, extrem de transpirat și era murdar pe mâini de ciment. Georgie îi invită înăuntru și ăsta este momentul în care autoritățile îl întreabă dacă pot verifica ce are în baie, pentru că ușa era închisă. Iar Georgie le spune că nu au voie să intre acolo, pentru că este baia lui, este intimitatea lui, nu au ce căuta acolo. Și pentru că autoritățile nu aveau un mandat, au dat din numeri și au ieșit afară din apartament, plecând mai departe. Georgie, știind că în baia lui o are pe Lucy, care în momentul ăla capul ei era efectiv într-o cutie plină de ciment și se usca, s-a simțit foarte vinovat și s-a gândit că aceste autorități vor lua un mandat de percheziție, așa că ce a făcut? A fugit după autorități să le explice mai bine de ce nu i-a lăsat în baia lui. Vreți să știți ce avea Georgie în mână în momentul în care a fugit după autorități? Un câine înghețat. Lăsați-mă să vă explic. Georgie avea un câine pe care îl iubea foarte mult. Și ce să vedeți? A decedat, nu din vina lui, dar câinele a decedat și el s-a gândit că o idee foarte bună ar fi să își înghețe câinele, ca în momentul în care știința va avansa din ce în ce mai mult, va putea într-o bună zi să își cloneze câinele, pentru că îl iubea atât de mult. Și efectiv el a fugit cu acest câine înghețat după autorități și le-a zis: hei, asta aveam în baie și mi-era rușine să vă zic, dar de aia nu v-am lăsat acolo. Vă rog frumos, iertați-mă, nu am vrut să fiu nesimțit. Iar autoritățile au zis: da, are foarte mult sens avea acest câine înghețat în baie, nicio problemă, stai liniștit, nu vom veni înapoi cu un mandat. Printre lucrurile pe care le-a cumpărat Georgie era și un cort și acest cort avea o semnificație foarte mare, pentru că el a tăiat-o pe săraca fată în bucăți în acest cort și astfel nu s-a găsit nicio probă ADN în apartamentul lui. Dacă mă întrebați pe mine, asta nu a fost prima dată când omul ăsta a stat să taie în bucăți o persoană. Cum te gândești să cumperi un cort și să o faci înăuntru cortului ca să nu lași nicio probă ADN în apartament? Un alt lucru foarte frustrant în acest caz este că Georgie a oferit bani familiei ca să vorbească cu procurorii să îi reducă sentința, dacă va fi găsit vinovat, bineînțeles. Da, mama ei nu a acceptat. Cum să fii atât de nesimțit încât să oferi bani? Oferea 800.000 de euro. Sunt foarte mulți bani, suntem cu toții de acord, dar nu aș putea să primesc în viața vieților mele o sumă de bani de la un criminal care mi-ar fi ucis fiica, doar ca să vorbesc cu procurorii să primească o sentință mai mică. Da, mama ei nu a acceptat, însă tatăl ei, da, a acceptat suma de 800.000 de euro. Și am citit pe Reddit părerea oamenilor și da, ok. Era ok dacă lua acei bani și îi ducea către o cauză mai bună, îi dona undeva, făcea ceva cu acei bani, poate, nu știu, să ajute alte familii, dar nu. Tatăl ei a luat acești bani, a fost de acord să vorbească cu procurorii și și-a cumpărat un iaht. Aprilie 2007, la 6 ani după ce Georgie a fost arestat, a fost găsit vinovat pentru 8 capete de acuzare pentru agresiune intimă, uciderea lui Carita Ridgway de gradul 1 și a fost găsit nevinovat pentru ce s-a întâmplat cu Lucy. Pentru că, practic vorbind, nu aveau nicio dovadă clară incriminatorie. Georgie a primit închisoare pe viață cu posibilitatea de eliberare condiționată după 30 de ani. A fost foarte frustrant când am făcut acest research, mă gândesc că a fost foarte frustrant pentru oamenii care au trăit acele zile, dar nu vă panicați că la un an după acest proces s-a mai reluat încă o dată și Georgie a fost în sfârșit găsit vinovat pentru dispariția lui Lucy și ce s-a întâmplat cu ea după și a primit închisoare pe viață fără posibilitatea la eliberare condiționată. Astăzi, 2025, Georgie se află încă după gratii la vârsta de 75 de ani. Și mie nu vine să cred că cele mai teribile cazuri de pe acest canal sunt din Japonia. Junko Furuta, cazul Hello Kitty. Ce mai avem? Mai avem multe. Nevada Tan, Yukata Kaoka, mă mănâncă nasul, nu știu. Trecem peste. Sunt tare curioasă dacă știați deja de acest caz, dacă știați deja de el și asta de aici pentru mine. Vă iubesc din suflet. Eu am fost Ceci, acesta a fost cazul lui Georgie Obara, iar până trauma viitoare, stay safe.
De ce mă mănâncă nasul? Ce se întâmplă? Iau bani? Iau bătaie? Dau bani? Da! Nu, Zbier! Am microfonul mai jos! Închideți ușa! La vârsta de 15 ani.